Salutări, dragi prieteni! Suntem la Cornet, prima partidă la FEDER pe anul ăsta. Să zic, mai mult neprogramată decât programată. Avem pregătit niște popapuri, viermișori, porumb. Am luat niște apă mai devreme, să vedem la ce temperatură e apa. Deși cred că este foarte scăzută. Nu știu dacă se observă. Când scade. Cred că are undeva la 2-3 grade apa. E puțin cam tulbure. N-am prea mari speranțe, dar dacă tot să evit ocazia să ajung aici, am zis că pot să arunc de 2-3 ori. Să vedem. Da, undeva la 4 grade are apa. Astăzi voi merge pe făină de pește de la Senzor de Planet, în care o să arunc o mână de microsemințe și o aditivez tot la fel cu făină de pește. Și pentru culoare o să arunc 2-3 mâini de fapt o mână de bird food, crab caras. Am reușit să-mi schimb și eu scaunul. E varianta cea mică, nu mi-a plăcut celălalt de luxul, că era prea mare. Eu aveam un scaun de la Caperlan, dar fiind înalt, la partidele mai lungi mă cam terminat la picioare. Acum prepar și eu nada și revin. Tocmai ce am aruncat. Am ales prima dată să merg pe Dumbles Minis de krill. Hai să încerc să le și desfac. E rău când n-ai decât 2 mâini. Da. Am dat și cu niște aromă 1060. Am preferat, exact cum am spus, să merg pe o nadă închisă la culoare, făină de pește, mai ales că apa, cum ați observat, este foarte rece. Mă aștept să nu am deloc activitate, sincer vă spun. În zona asta de regulă peștele începe să mănânce undeva după ce se încălzește, să zic, în jumătatea lui iunie, sfârșitul lui iunie încolo spre iulie. Dar nu se știe niciodată. Oricum, priveliștea e de vis. Suntem la munte doar. Așteptăm, dacă tot am avut ocazia să ajungem aici. Era păcat să nu iau și undițele. De fapt, undița, cum observați, arunc cu una singură. Hai să facem o încercare. Am ales să merg pe metod, fiindcă peștele este foarte apatic acum. Am un metod de 30 de grame. Apa este puțin cam tulbure și, din câte văd eu, destul de multă mizerie luată cu 2-3 săptămâni de zile și că sunt mizerie, de fapt, bucăți de lemn,
Nu sunt peturi sau hârtii de la pescari, efectiv ce au luat șuvoaiele de apă în calea lor. Bineînțeles, nu mai este absolut nimeni, dar asta nu e o problemă. Un prieten de-al meu pescar avea o vorbă: bă, dacă nu încerci și nu te duci, n-ai de unde să știi dacă mănâncă peștele sau nu. Dacă stai acasă și zici, fa, am auzit pe ăla, nu mănâncă peștele, nu mă duc nici eu, că n-are rost. Nu ai de unde să știi. Poți să te duci să ai norocul să ai activitate. Sau poți să te duci să n-ai activitate, n-ai de unde să știi. Exact ca în viață. Nu încerci ceva, n-ai de unde să știi dacă câștigi, n-ai de unde să știi dacă pierzi. Dar e posibil să rămâi cu regretul de ce n-am încercat. Așa că am zis să încercăm. Poate avem noroc și vedem și noi primul pește pe anul acesta. Avem cam o oră de pescuit. Deocamdată n-am avut trăsături, din păcate vine foarte multă mizerie pe apă și îmi ia fierul. A început să se și noreze. Au anunțat ploaie după masă. Acum 2-3 minute au plecat și jandarmii și AJPS-ul. Își dovada că încă își mai fac treaba. Bate puțin vântul. Am schimbat după krill wafters. Hai mă, făte. Nu vrea să focalizeze. Ia să vedem. De 10 grame. Sunt în două culori. Ia să vedem. Iarăși s-a agățat ceva în fir. Asta e. Mai nou, ca să știți, ca pescari, dacă vă găsește jandarmeria pe malul apei, aveți datoria să aveți saci de gunoi la voi. Vă controlează dacă aveți sau nu. O rolă de saci nu e foarte scumpă, nu știu, 5, 6, 7, 8 lei. E bine să-i aveți la voi, pentru că se pot lua, depinde de ce jandarmi găsiți, se pot lua de dumneavoastră. Sincer să fie un lucru bun, pentru că exact ce v-am mai spus și am susținut întotdeauna, tu ca pescar te duci în natură, trebuie să lași locul exact cum l-ai găsit, curat, nu să lași mizerii, că nu te duci la pește să arunci gunoaiele pe malul apei. E absurd. Și dacă ai luat o sticlă plină după tine, stai, nu știu, peste noapte și bei și tu o bere, bei un vin, dacă ai luat sticla plină, e mai ușoară goală să o iei înapoi, să o arunci la o pubelă. Vedem? A avut o mică tresărire. Și exact cum așteptam la început, n-am avut decât o singură trăsătură foarte anemică. Foarte multă mizerie pe apă care mi se oprea în fir. Cam cred că mai stau vreo 10 minute, a început să bate și vântul, probabil că se și aude. Sincer să fiu, am stat vreo 2 ore jumătate. Eu am încărcat bateriile pentru săptămâna care vine. Nu am fost de data asta, să vedem, poate facem și săptămâna viitoare o partidă.
Vedem cum este timpul. Pentru prima partidă pe anul ăsta eu sunt foarte mulțumit, chiar dacă n-am avut activitate, dar mă simt bine. A fost relaxant, am avut parte și de control, exact ce m-am spus și mai devreme. Acum nu pot să vă urez decât fire întinse, să aveți un an 2023 plin de capturi capitale și ne vedem sănătoși pe malul apei. O ultimă panoramă. Salutări și fire întinse. Vă pup. Ceau.